Bine, v-am regăsit la un episod. În episodul de astăzi vom face o promovare unui YouTuber, dar înainte să facem promovarea, nu uitați să apăsați butonul like, share și subscribe să facem la episodul acesta măcar 4-5 like-uri acolo. Voi da pe YouTube. Și ca să-mi fie mai ușor, voi da aici la abonamente. Și voi da. Am zis că... Vedeți aici. Stați. Aici. Raul cu R mic și cu P mic. Raul Paul are poză cu Garena Free Fire. Aoleu. Și ultimul episod a fost acum o săptămână. Reacționez la faze comice. Hai să ne uităm și la reacții. Ce reacție? Eu m-am uitat. Hai să dau mai încet. Hai să dau mai la început. Vedeți aici pe el. Ia. I-am dat și like. Bă, dar el face like-uri, asta e faza. Ok. Aoleu. Ce naiba? Scuzați-mă. Cum să descarci Minecraft? Cum vă descărcați Minecraft? Cum descarci Minecraft? What the fuck? Ce naiba? Așa aici cu Free Fire. Ok. Așa, bun. Da. Asta a fost și promovarea. Dacă vreți să abonați la el, hai să fac și el acolo 20 de abonați, 25, 30. Ce mai s-a dat calul peste cap. Și noi ne vom auzi data viitoare. Pa, pa! Hai să fac și el 25 de like-uri și 25 de abonați, bine? Pa!